Bună, salut! Sunt eu, vecina ta. Da, vecina ta. Și astăzi o să prepar. E mult spus gătit. O omletă. Acum, această omletă este interesantă, este specială. Pentru că mi-amintește de anii de fapt, în care am lucrat într-o tabără de copii, la cantină mai exact. Bun. Test. De ce mă tot mult așa? Îmi trebuie tigaie. Nu e complicat. Nu se făcea omleta asta mereu. Pentru că nu puteau să facă în fiecare zi același lucru. Dar și când o făceau, era spectacol. Era preferata mea. Și este foarte important, este că pe acest canal eu nu o să explic rețete pas cu pas. Sunt multe alte bloguri, vloguri, canale de YouTube, de TikTok, conturi de Instagram care fac lucrul acesta. Și nu mai vreau să mai fiu și eu picătură în acel ocean, ca să spun așa, în oceanul blogurilor și vlogurilor clasice. Așa că aici o să gătesc, o să povestesc, doar sunt vecina clasică, nu? Pe care poate că au avut-o părinții tăi până v-ați mutat de la bloc. Vecina aia care mereu venea să bea cafea cu mama ta, amândouă fiind casnice, bineînțeles. Nu sunt vecina de la țară. Asta e. Am stat la bloc o viață întreagă. Probabil o să mai stau și de acum încolo tot la bloc. Nu prea visez să am casa mea, gen casă, literalmente o casă. Dar visez să am blocul meu, nu bloc, apartament. Da, visez să am apartamentul meu. Bun, aici nici nu trebuie să explic pas cu pas ce fac. Este o omletă basic, foarte simplă, super specială, care are ardei gras. Și îmi place foarte mult ardeiul, dar doar în formă crudă. Nu îmi place ardeiul fiert, ciorbe, nu. Nu mulțumesc. Dar așa, ardei gras crud și capia și chiar și iute. Eu acum fac prep ca să nu mă trezesc că încing tigaia prea repede. O, da, vă mai dau și sfaturi. Sfaturi în bucătărie. Cu vecina ta. Cum ar fi fost să mă apuc eu acum să încing tigaia. Da? Și eu mai stau încă 5 minute să răzuiesc niște cașcaval, să mai toc ardeii ăia, să bat ouăle. S-ar fi încins tigaia și când aș fi pus ouăle, s-ar fi făcut așa, s-ar fi strâns, s-ar fi ars și numai omletă n-ar fi fost. Trebuie foc mic la această omletă. Da? Bine, eu acum ce am spus ceva de ce mie mi se pare common sense, dacă îmi reamintesc. Acum trebuie să folosesc cuțitele astea super ieftine. Pentru că am trimis cuțitele mele profesionale. Le-am trimis la ascuțit. Astea ta e ok. O să-l toc pe tot care mi-a mai rămas aici, mai am puțin. Dar în omletă nu o să-l pun pe tot, pentru că îngreunez foarte tare omleta și o să se rupă. Din nou, ceva de bază, spun eu aici, ceva, poate n-ar fi trebuit să menționez, dar menționez totuși. Sunt vecina de treabă. Am trimis la ascuțit cuțitele, o să fie gata săptămâna viitoare, la ascuțit profesional, piatră, nu ascuțit cu prostii din acelea care se pun așa pe masă și dai tu cuțitul prin ele, nu, alea nu sunt bune, alea zgârie, alea nu-l ascut, sunt așa, doar ca să te păcălească și să crezi tu că, mamă, ce treabă bună faci, dar mai rău le faci, credeți-mă. Câteodată e bine să apelezi la profesioniști, nu poți să le faci tu pe toate, sau poți să le faci, dar nu poți să le faci bine neapărat, ca să spun așa. Așa. Eu mai am aici niște brânziche, brânzică telemea, pe care vreau să o folosesc, dar asta cred că o să o pun lângă, sau deasupra, o pun deasupra. Că deja pun în omletă, pun în cașcaval și ardei.
Acesta o să pun așa, o să fie un plating drăguț. Bun, de acesta nu o să mai avem nevoie. Așa îmi place când folosesc ultimele chestii și nu mai trebuie să pun în frigider altceva. Bine, în același timp e trist pentru că se golește frigiderul. Acum, cei din tabără, când făceau omleta asta, aveau o plită din aceea imensă, o tablă, nu știu cum să-i spun. Și turnau acolo, spărgeau 15.000 de ouă. Vă dați seama, trebuia să găsească în cantități industriale. Eu ce fac aici, fac așa. Pentru mine... Oh. Se lipește sau mi se pare mie? Nu mi se pare. Ce s-a lipit în partea asta? Că nu trebuia. Chiar ciudat. Foarte ciudat. Ia să vedem dacă întorc. Op! Wow, extraordinar! Lipsește de fapt niște verdeață așa bună, proaspătă, niște verdeață proaspătă. Am tot căutat la Lidl, dar n-au mai adus chives tocat și congelat. Era foarte bun, mai ales în preparate de genul. Ta-da! Aceasta este omlețica mea, omlețica de tabără, nu știu cum să o numesc. Foarte bun. Pe lângă rețeta originală, eu am adăugat și brânza asta pe deasupra și o să mănânc cu pâine, n-am cum să mănânc fără pâine. Și am revenit, după ce am mâncat, am gătit, am povestit, am revenit cu recomandarea zilei. Nu este o carte de bucate, surpriză, este un roman, se numește Deșertul tătarilor, de Dino Buzzati. Și îl recomand tuturor celor care așteptă un semn de la viață, pentru că despre asta este vorba în carte, despre omul care așteaptă să se întâmple un eveniment marcant în viața lui, un eveniment care nu știe sigur dacă o să se întâmple, dar el tot speră. Și tot așteaptă și așteaptă și nu mai vede nimic altceva în afară de ziua aceea, care din nou nu se știe când vine sau dacă vine. Până data viitoare, ce să zic, vă las cu vecinele. Vecinele? Bă,